Să ai ales un lavoar sau o chiuvetă din inox sau din granit cu un design mai clasic sau unul mai minimalist. Dar care este următorul pas? Următorul pas este să alegi o baterie potrivită pentru casa ta. Haideți să vedem cum facem asta. Avem o multitudine de opțiuni, dar care este cea mai bună pentru proiectul vostru? În primul rând avem de ales între baterii pentru baie și baterii pentru bucătărie. Astea sunt ușor de înțeles și sunt clasice. Dar alegem una ieftină sau una scumpă? Diferența asta de bani chiar merită? Răspunsul nostru este da, merită banii. În primul rând, materialele folosite sunt unele mult mai calitative, mai premium, un design mai plăcut, funcții diversificate și în altă ordine de idei trebuie să țineți cont că o baterie bună vă poate ține ani de zile. Atât pe site-ul nostru dolinex.ro cât și în magazinele noastre fizice veți găsi baterii atât de buget cât și premium. Vă așteptăm să verificați, să testați și să plecați acasă cu produsul potrivit pentru proiectul vostru. Noi suntem Dolinex, partenerul vostru în instalații termice și sanitare.